Maria s-a trezit devreme, ca de obicei, încă înainte ca soarele dimineții să răsară pe fereastra camerei ei mici de la etajul superior al hostelului, cu rame de fereastră din lemn. Pisica Murca, care se încălzise pe plapuma caldă pe timpul nopții, deja se freca cu capul de umărul ei și miauna ușor. Fata s-a întins, zâmbind, și-a mângâiat-o cu bâlâândețe, ca de obicei, cu dragoste. Murca a oftat, s-a întins și s-a ghemuit din nou. Așa începea fiecare zi a lor. Camera pe care o primise de la stat ca absolvent a unui orfelinat era mică, dar confortabilă. Pe pereți erau tapete simple, iar pe podea un covor vechi, care de la distanță părea strălucitor, dar când te apropiai, se vedea câte pete s-au acumulat pe el de-a lungul anilor. Maria nu se plângea, dar uneori visa la ceva mai mult. Cândva, îi se părea că totul în viață depinde de succes, de realizări zgomotoase, dar cu timpul a înțeles că fericirea se ascunde adesea în lucruri simple. În viața ei era o pisică, care îi îmbunătățește fiecare dimineață, un loc de muncă, unde cu fiecare zi devenea tot mai încrezătoare, și o lume mică pe care reușise să o creeze în jurul ei. Seara, după muncă, Maria obișnuia să pună ceainicul, să prepare un puer aromat, să se așeze la fereastră și să viseze la ceva ce, poate, se va întâmpla cu ea într-o zi. Lucrase într-un cafe care nu era foarte popular, dar era destul de confortabil pentru a nu da faliment. Proprietarul cafeului, un bătrân pe nume Boris Borisovici, era o persoană destul de iritabilă și predispusă la cârcoteală. Rareori își lăuda angajații și se plângea adesea de lucruri mici și, aparent, nesemnificative. Scaun. Din nou nu este la locul lui. Câteodată ți-am spus despre asta, Maria, striga el în fiecare dimineață, de îndată ce fata intra în cafe. Bătrânul era o persoană singuratică, nu avea nici soție, nici copii și considera că își poate permite orice comportament, deoarece dobândise de multă vreme o putere nelimitată în micuța sa afacere. Maria, te-ai gândit vreodată ce vei face cu vasele murdare? Continua el, umbâlând prin cafe dimineața, când ea ștergea mesele de praful de dimineață. Ea oftă ușor, continuând să facă curățenie. Totul era ca de obicei. Nici o schimbare surprinzătoare, nici un eveniment fericit. Se obișnuise cu asta. Dar Boris observase de mult în ea ceva mai mult decât o simplă chelneriță. Vedea cum se îngrijea de fiecare client, cum zâmbea ușor când nu era rugată, cum nu-i păsa cine stă la masă, dacă era un om bogat sau un pensionar. Ea se va purta întotdeauna cu bunătate și respect față de toți. Deși proprietarul nu-i plăcea să vorbească despre asta, simțea că Maria se deosebește de mulți. Era nu doar frumoasă la exterior, ci și pură în interior, cu o inimă care nu și-a pierdut căldura, în ciuda dificultăților vieții. Ce? Nu mă auzi? Îi întrerupse gândurile regele Boris, cum îi spuneau toți pe la spate, râzând. Stătea lângă teșghea, sprijinindu-și mâinile pe blatul de lemn și o privea cu uimire, ca pe o elevă care a uitat să-și facă temele. Îmi pare rău, Boris Borisovici, răspunse Maria, fugind repede în camera de depozit. Și deși proprietarul se plângea mereu, cu fiecare zi observa din ce în ce mai mult trăsăturile ei, dorința de a lucra, fără a uita de oameni, și farmecul natural care făcea atmosfera din cafe confortabilă, aproape de casă. Se obișnuise să o vadă așa cum era, simplă, dar cu suflet nobil, deschis pentru bunătate. Nu era insistentă, nu încerca să se bage în conversații, nu atrăgea atenția, pur și simplu își făcea munca cât putea de bine. Boris Borisovici se gândea din ce în ce mai des că bunătatea și sinceritatea noii sale chelnerițe erau ceea ce îi lipsea atât de mult în viață. Nu avea moștenitori și deși repetase de multe ori că nu-i trebuie, că viața lui nu are nevoie de familie, aceste cuvinte erau mai degrabă o reacție defensivă. Se temea să se atașeze, se temea să piardă din nou ceva important, așa cum pierduse soția și copiii cu mulți ani în urmă. Stând la masă și observând-o pe Maria când aducea băuturi sau strângea farfuriile, simțea că ceva din interiorul lui se schimbă. Era ca un mic raze de lumină în viața lui întunecată. Maria, mereu te grăbești, i-a spus el odată, când i-a alergat spre bucătărie cu o nouă comandă. Dar în vocea proprietarului nu era asprimea obișnuită. Observase doar cât de repede și abil se mișca, ca și cum viața ei era o mișcare continuă. Nu mă grăbesc, Boris Borisovici, răspunse ea, zâmbind și oprindu-se la ușă, pur și simplu vreau să fac totul la timp. Bătrânul s-a gândit, trecându-și mâna pe capul său chel. Ar trebui să te mai oprești din când în când.
Graba este bună doar când prindem purici. Maria a înțeles că acesta nu era doar un comentariu. Boris spusese brusc ceva cu adevărat cald, ca și cum o legătură invizibilă între ei în sfârșit își făcuse simțită prezența. În cafea era o liniște sumbră, aproape prăfuită. Cafeul era pe jumătate gol, ca de obicei în ultimii ani. Singurul lucru care întrerupea acest colț liniștit și înghețat era sunetul ticăitului unui ceas vechi de pe perete. Cândva, acesta fusese un loc mic, dar popular. Mese confortabile, aroma pâinii proaspete, cafea. Și la teșghea el, Boris, cu un zâmbet larg, gata să întâmpine fiecare oaspete ca pe un vechi prieten. A fost o vreme când nu știa ce înseamnă singurătatea. Când soția lui se agita în bucătărie, iar copiii se jucau la ușă. Viața lui era plină de planuri, bucurie, întâlniri de afaceri. Dar într-un moment, care pentru el va rămâne pentru totdeauna o clipă de groază, totul s-a schimbat. Mașina lor, care mergea pe autostradă, s-a izbit de un camion uriaș. Soția, copiii, toți au murit. Boris a supraviețuit, dar a pierdut totul. Familia cu care își construise fericirea. Afacerea, care cândva ocupa câteva etaje în centrul orașului și furniza produse în mari rețele comerciale, a fost în curând zdrobită de giganții fast food-ului și de competiția nemiloasă. Așa că a rămas singur, un bătrân cu ochi goi și o mică cafenea. Viața lui se destrăma, ca o veche casă de cărămidă, căreia nu i s-a mai acordat atenție de mult. Totul din interiorul cafenelei îi amintea de trecut. Chiar și mirosul acestui cafe de la Griuma nu mai era atât de cald ca înainte, părea că păstrează în el resturile acelor vremuri. Își amintea cum stăteau el și soția lui la una dintre mese, cum râdeau, discutând cine va răspunde la invitația de la nunta fiicei lor. Atunci își făcuseră planuri pentru viitor cu zâmbete. Viața lor părea nesfârșită și fericită. Dar iată că a trecut timpul și a rămas doar tăcerea, zidurile posomorâte și o cană de cafea singuratică. Maria a intrat în cafe cu soarele dimineții. Era întotdeauna plăcut să o privești, cu părul ei lung și deschis la culoare și cu ochii bâlânzi, ca ai unui copil mic, căruia este ușor să se încreadă în viață. A trecut liniștit pe lângă proprietar și s-a apucat de munca ei obișnuită, dar lui Boris îi era evident cât de mult se străduia, cu ce zâmbet aduce comenzile, cu ce grijă strânge farfuriile, de parcă fiecare mișcare a ei era o mică taină. Maria era singura pentru care el mai rămânea în acest cafe. Ar fi putut să-l închidă și ar fi fost chiar mai simplu. Dar ceva nu-i permitea să facă asta. Simțea că ea nu era doar o chelneriță. Era deja o parte din viața lui. Nu-i va spune niciodată asta, dar în adâncul sufletului, Boris știa că prezența acestei fete era motivul pentru care acum voia să trăiască. Maria, îi spuse el, când ea i-a pus în față o cană cu cafea fierbinte. Dar nu vrei să fumezi. Din când în când, el își ridica umerii. Îți poți permite? Maria s-a oprit o secundă, privindu-le pe bătrân. Fumatul este dăunător, Boris Borisovici, răspunse ea, ca de obicei, bâlând și cu grijă. El zâmb. Nu era chiar un zâmbet, mai degrabă o ușoară joacă pe fața lui, când o persoană s-a obișnuit de mult să-și ascundă durerea sub o mască. Se gândi la cât de mulți ani în urmă, când avea o familie. Soția lui nu-i permitea niciodată să fumeze. În casa lor era întotdeauna aer proaspăt, iar în bucătărie, în loc de un pachet de țigări, era întotdeauna un borcan cu nuci și fructe uscate. Maria era singura persoană cu care putea acum să vorbească, chiar și despre lucruri atât de ciudate. Ești o fată bună, Maria, se uită la ea ca un tată. Dar eu nu sunt așa. Prea multe s-au întâmplat în viața mea. Maria se gândi pentru o clipă. Înțelegerea că în bătrân se ascunde un întreg univers de durere, ceva inefabil, dar important, venea la ea treptat. Și ea simțea singurătatea, dar nu aceea. Nu se temea de ea, pentru că învățase să trăiască cu ea. Dar Boris era diferit. Ar fi putut să-i spună multe cuvinte, dar știa că toate vor fi inutile. Era prea mândru pentru a lăsa în viața lui milă sau compasiune. Și, în ciuda acestui fapt, fata nu putea rămâne indiferentă la starea lui. Uneori îi venea să se așeze lângă el, fără să spună nimic, să bea cafea în tăcere. Uneori era suficient să fii pur și simplu prezent. Ei bine, nu sunt chiar atât de bună, Boris Borisovici. Maria își înclină capul, părul ei flutura ușor în aer. Am și eu propriile mele probleme. Oh,
Lasă-mă, răspunse el. Vorbești de parcă ai refuza să mă aduci un pahar cu apă înainte de moarte. De fapt, nu ai refuza. Ești prea corectă pentru asta, dar spui probleme. Maria râse ușor și sincer. În cuvintele lui era ceva emoționant, ca în vechile cântece pe care oamenii le cântă când le este singur. Bine, Boris Borisovici, pentru ultimul pahar cu apă poți conta fără probleme, răspunse ea râzând. Când a plecat în bucătărie, Boris a rămas din nou singur, gândindu-se că, poate, situația lui nu era atât de fără speranță cum părea. Și deși încă nu știa ce să facă cu viața lui, deși afacerea lui fusese de mult pierdută, familia plecase, lăsând doar un gol, acest pahar cu apă era o grijă sinceră. Poate că acesta era începutul la ceva nou. Poate că undeva în acest mic cafe ar putea găsi din nou calea lui, chiar dacă nu cea pe care și-o construise cândva, dar totuși. Iar Maria era plină de entuziasm, cu care se confruntă doar cei care nu au fost încă arși, care nu s-au dezamăgit în viață. În fiecare dimineață, ea venea la muncă cu o stare de spirit ridicată, de parcă avea un secret pe care doar ea îl știa. Căuta modalități de a îmbunătăți nu doar calitatea serviciilor pentru clienți, ci și atmosfera din cafe, și în același timp încerca să găsească un echilibru între un serviciu binevoitor și sarcinile economice reale. Când a propus proprietarului bătrân ideea de a face reduceri matinale pentru clienții fideli, Boris Ivanovici s-a încruntat. Reduceri? Se părea că niciodată nu luase în serios această opțiune, chiar uitase ce înseamnă acest cuvânt. Tot ce știa despre afaceri era legat de economisirea strictă și reguli stricte. Dar Maria era insistentă, pregătise calcule, arătase cum se pot economisi pe livrări, propusese noi metode de publicitate, organizând în același timp mici campanii de motivare cu aceiași clienți fideli. Boris Borisovici, dacă punem reduceri la cafea dimineața, nu doar că vei aduce înapoi clienții vechi, dar vei atrage și alții noi. Și dacă facem asta în anumite ore, vom economisi și la energie electrică. Oamenii iubesc să economisească, iar și mai mult iubesc să primească ceva gratuit, chiar dacă este ceva mic. Nu pierdem nimic. Dimpotrivă, doar creștem fluxul. El continua să se uite la ea, ca întotdeauna, cu o evidentă neîncredere. Dar din ochii Maria nu dispărea încrederea. Vorbea despre lucruri simple, despre ce trebuie făcut, cum să facă astfel încât să nu piardă bani și să nu piardă clienți mulțumiți. Treptat, desigur, cu reluctanță, dar totuși bătrânul a început să fie de acord cu ea. Bine, spuse el în cele din urmă, vom face reduceri, dar doar până la prânz. Dacă nu funcționează, le vom elimina și vom uita. Maria a acceptat cu bucurie această propunere, dar nu s-a oprit aici. Așa cum s-a dovedit, ideile ei nu se refereau doar la finanțe. A propus, de asemenea, să îmbunătățească atmosfera interioară, să schimbe designul cafeului, să comande mese și scaune noi, să aleagă o altă culoare pentru pereți, să facă iluminatul mai confortabil. Maria propunea să schimbe nu doar fața localului, ci și structura internă a muncii. De exemplu, să revizuiască meniul, să elimine preparatele inutile care nu aduceau profit și să întărească standardele de servire. Una dintre propunerile ei preferate era legată de dezvoltarea unui program de loialitate pentru clienții fideli. A venit cu ideea de a le face carduri care să ofere bonusuri și reduceri pentru fiecare comandă ulterioară. Imaginați-vă, spunea Maria, veniți și de fiecare dată când comandați, vi se adaugă bonusuri pe care le puteți folosi la următoarea vizită. Pentru clienți este întotdeauna avantajos, iar pentru noi este o oportunitate de a crește frecvența vizitelor lor. Căci dacă o persoană vede un beneficiu, nu va mai sta pe gânduri. Toate aceste idei, întâi primite cu scepticism de bătrân, în câteva luni au început să aducă rezultate. Numărul clienților a crescut, veniturile au crescut, iar Maria devenea din ce în ce mai mult pentru cafe nu doar o parte a personalului, ci și sufletul acestuia. Ideile ei deveneau din ce în ce mai decisive. Anume, ea a propus să organizeze prima activitate tematică Seara Muzicii Live, pentru a atrage un nou public. Deși Boris Borisovici râdea sceptic, spunând că nu înțelege cum astfel de idei pot fi profitabile. Vom vedea cum va fi, spunea el, dar cu fiecare pas, îndoielile lui se diminuau. Și iată, când cafeul a devenit pentru prima dată plin, când mesele erau ocupate până la ultima, iar muzica umplea spațiul, bătrânul a observat cu uimire că tot ce spusese Maria funcționa. Seara a decurs bine,
iar în dimineața următoare în cafe a apărut un nou val de vizitatori, interesați nu doar de mâncare, ci și de a deveni parte din această atmosferă neobișnuită. Fata era fericită, aproape că nu putea crede că ideile ei au găsit ecou în public. Când Boris Borisovici a invitat-o în biroul său și i-a propus o promovare, ea a rămas uimită. Maria, tu, ce ai făcut? Și nu doar că a făcut. Nu mă așteptam de la tine la astfel de idei. Tu, cum se numește asta? Ești propriul tău manager. Probabil, mi-a lipsit exact asta aici. Faci cu adevărat tot ce spui. Mulțumesc, răspunse Maria cu o ușoară jenă, dar cu o sinceră recunoștință în ochi. Sunt gata să continui în același spirit, dacă ești mulțumit. Sunt mulțumit. Te promovez la manager, spuse el, surprinzându-se pe sine. Acesta va fi și cafeul tău acum. Eu? Voi ajuta. Desigur. Dar acum este grija ta. Ea nu putea crede ce s-a întâmplat, dar în curând a simțit pe umerii săi întreaga povară a responsabilității. Fata nu mai era doar o chelneriță. Acum era manager, iar viitorul acestui loc depindea de deciziile ei. Maria devenea din ce în ce mai încrezătoare și, deși nu toți erau încântați de noile ei idei, majoritatea angajaților au început treptat să înțeleagă că nu a venit doar așa la acest loc de muncă. Era pregătită să muncească, iar bunătatea și sinceritatea ei, întărite de propuneri practice, aduceau cu adevărat rezultate. În cele din urmă, Boris Ivanovici a început să observe că cafeul său nu era doar profitabil, ci și mult mai viu, plin de o lumină pe care o pierduse de mult. Seara, când cafeul s-a golit, Boris Ivanovici s-a apropiat de noul manager și a spus ei: bine, vezi ce ai făcut? Sunt mândru că ți-am încredințat asta. Ea a zâmbit, a dat din cap. Fata începea să realizeze că odată cu promovarea au venit nu doar noi responsabilități, ci și o nouă realitate. Ideile și realizările ei de succes stârneau nu doar respect, ci și invidie. A fost întotdeauna binevoitoare și sinceră, dar acum devenise obiectul unei nemulțumiri ascunse. La început, acest lucru era imperceptibil, abia sesizabil, o oarecare iritare în ochii colegilor, o tăcere tensionată în pauzele conversațiilor. Dar în curând totul a devenit mai evident. Ecaterina, chelnerița șefă, a fost prima care nu și-a ascuns nemulțumirea. Când Maria a propus un nou sistem de formare pentru începători, Ecaterina și prietenele ei Lena și Sveta au început să șoptească în zilele următoare. Uitați-vă cum comandă ea tuturor, spuse Ecaterina, aruncând o privire către Maria, care în acel moment le arăta începătorilor cum să servească corect preparatele. Iar regele Boris o sprijină în tot. Lena, care de obicei se ținea deoparte, de data aceasta nu a mai rezistat. Da, sunt de acord. Noi lucrăm aici de atâția ani, iar ea a venit și deja se comportă ca o stăpână. A decis că cu ideile ei cafeul se va transforma imediat în rai. Sveta era mai rezervată, așa că a adăugat calm: ei bine, nu știu. Se vede că se străduiește cu adevărat. Și aceste reduceri, promoții, poate că merită să încercăm. Să încercăm, a râs Ecaterina. Dar de ce? Totul este pentru ca bătrânul să o tragă în pat. Iar nouă, ce ne pasă? Nu avem nevoie de asta. Dintr-o dată, o altă chelneriță, Marina, care anterior evita conflictele, s-a alăturat discuției, dar sub presiunea lui Ecaterina nu a putut tăcea. Dar cine a spus că aveți dreptate? Maria este la locul ei și dacă toți am lucrat cu același entuziasm ca ea, totul ar fi fost diferit de mult. Ecaterina s-a uitat la ea cu dispreț. Ce? Ești de partea ei. Ei bine, dacă îți place atât de mult, atunci vom juca după regulile ei. Dar amintește-ți, acest joc s-ar putea să nu se termine așa cum crezi. Invidia lor a continuat să crească, iar într-o zi, manifestările acesteia au devenit deja prea evidente. Ecaterina a decis să răspândească zvonuri despre Maria, încercând să o scoată din echilibru. Se apropia de noile chelnerițe, șoptind în tăcere, dar convingător: știi că managera noastră nu este atât de inofensivă cum pare. Se spune că doarme cu Boris chiar în biroul de lucru. Și știi ce? Îi place să joace cu destinele altora, iar apoi stă și se bucură de roadele muncii altora. Trebuie să fii atent cu astfel de oameni. Nu trebuie să te apropii de ei. O seară, după o zi de muncă grea, când toți chelnerii s-au dus, Maria a mai avut câteva lucruri de terminat. Boris plecase mai devreme,
iar în cafea a rămas doar ea și Ecaterina. La un moment dat, chelnerița s-a apropiat de manager cu un aer gânditor, aproape misterios. Maria, începu ea, zâmbind puțin. Știi, m-am gândit. Ești doar o novice și mai ai multe de învățat aici. Această afacere nu este atât de strălucitoare cum ți se pare. Nu ai văzut cum lucrează Boris cu furnizorii? Sau cum trăim noi aici, dând totul în fiecare zi? Dar se pare că nu te interesează, nu? Maria s-a oprit brusc. În ochii ei a apărut confuzie. Ce vrei să spui prin asta? Ecaterina a zâmbit. Nu nimic special. Doar te avertizez. În astfel de afaceri, când devii prea important, întotdeauna îți apar dușmani. Și ei vor acționa astfel încât să nu observi cum ajungi la fund. Dar, desigur, nu trebuie să știi asta, nu-i așa? Tu doar vrei să-l seduci pe proprietar și să obții mai mult profit. Maria o privea în tăcere, încercând să înțeleagă ce se află în spatele tuturor acestor cuvinte. Dar nu voia să mai piardă timpul cu aceste discuții. Știa că doar munca și sinceritatea o vor ajuta să-și urmeze calea, în ciuda invidiei și amenințărilor ascunse. În viață, ca și în cafe, va exista întotdeauna loc pentru șoapte întunecate. Dar doar de ea depinde cât de mult aceste șoapte o vor limita. S-a întors de la Ecaterina și, fără să spună un cuvânt, a continuat să-și facă treaba. Maria era pregătită pentru orice dificultăți și nu avea de gând să permită cuiva să-i manipuleze deciziile. De data aceasta, Maria a organizat un banchet pentru un tânăr care dorea să-și sărbătorească ziua de naștere a prietenei sale în cafeul lui Boris Ivanovici. Era simpatic, încrezător în sine și, evident, nu era din rândul oamenilor obișnuiți. De la început, când a intrat în cafe, privirile lor s-au întâlnit, iar fata a simțit cum ceva a tresărit în inima ei. Nu era doar o privire, ci ceva special. Era înalt, cu părul închis la culoare și o ușoară barbă, cu o mersă deliberat încrezătoare. Și, deși aspectul său era clasic masculin, cu o ușoară notă de cineva obișnuit cu luxul, în manierele lui nu era niciun indiciu de aroganță. Se numea Alexei. Maria a înțeles imediat. Nu era un om obișnuit. Tânărul, cu costumul său impecabil ales și postura încrezătoare, părea că este cineva care obișnuiește să rezolve sarcini cu ușurință și să o facă eficient. Când s-au salutat, Alexei s-a prezentat și imediat, aproape de la ușă, a declarat: îmi rezerv acest loc pentru un banchet, dacă este posibil, desigur. Ea a fost de acord și imediat a trecut la detaliile evenimentului viitor. Data viitoare s-au întâlnit deja după încheierea sărbătorii. Alexei s-a apropiat de manager pentru a-i mulțumi și a spus: am înțeles totul, a spus el cu un zâmbet ușor. Ești cu adevărat un organizator de top. Ca persoană care stă în spatele tuturor acestor lucruri, acum ești foarte interesantă pentru mine. Energia ta se simte cu adevărat în fiecare detaliu. Maria s-a simțit jenată, simțind cum cuvintele lui o ating. Era obișnuită să muncească, dar nu era obișnuită cu astfel de complimente. Fata a reușit să spună doar: ei bine, știți, pur și simplu îmi place ceea ce fac, mă străduiesc să fie totul perfect și pentru mine nu există detalii mici. Alexei a privit-o cu atenție, privirea lui fiind aproape studiată. A tăcut pentru o clipă, ca și cum și-ar verifica gândurile, și apoi a adăugat: știți ce? Mi-ar plăcea să ne vedem din nou. Am o propunere. Nu pentru muncă, ci pentru a ne cunoaște mai bine. Cred că ar trebui să petrecem o seară nu în cafe, ci într-un alt loc. Ar putea fi interesant. Maria nu putea să-și creadă urechile. Te-a invitat la o întâlnire. Și, ceea ce era cel mai interesant, a simțit cum inima ei a început să bată mai repede. În minte i-au trecut imediat gânduri: nu se poate. Tocmai a comandat ziua de naștere a prietenei sale. Îmi pare rău. A făcut un pas înapoi, simțind cum fața ei s-a înroșit. Dar vrei să spui că... Alexei a ridicat ușor sprânceana, ca și cum nu înțelegea confuzia ei. Înțeleg. Poate suna neașteptat. Dar, sincer, văd în tine o persoană cu care pot vorbi despre orice. Și, da, mi-ar plăcea să te cunosc mai bine. Departe de a fi toți oamenii pe care îi întâlnesc, pot să mă intereseze atât de mult, dar tu ești cu totul altceva. Maria a rămas nemișcată. În mintea ei a început să răsune din cauza acestor cuvinte. Pe de o parte, înțelegea că această propunere ar putea fi o încercare de a-i atrage atenția cu scopul altceva, dar pe de altă parte,
nu putea nega că cuvintele lui o atinseseră. Nu era pregătită ca în viața ei să apară cineva atât de frumos, încrezător, de succes, dar în același timp nu putea ignora cum el îi provoca o tremurare interioară, cum prezența lui umplea aerul cu ceva inefabil, atrăgător. Nu știu ce să spun. Nu este chiar ceea ce mă așteptam, a răspuns ea cu o ușoară jenă, deși vocea ei suna ferm. Trebuie să mă gândesc. El nu a insistat, doar a zâmbit, iar în ochii lui a trecut o înțelegere misterioasă. Desigur, gândește-te, dar sunt sigur că am putea deveni parteneri buni nu doar în muncă. Nu trebuie să fie neapărat ceva serios, dar te asigur că ne-am putea distra de minune. Și știi, nu-mi place să amân astfel de lucruri, așa că îți propun o întâlnire pe teren neutru, fără nicio obligație. Alexei, a răspuns Maria, neștiind ce altceva să spună, să facem așa. Dacă vrei să discuți despre ceva în afară de muncă, poți face asta cu prietena ta. Când Maria l-a refuzat pe Alexei, a simțit că a făcut bine. Mintea ei era limpede, iar inima nu avea loc pentru îndoieli. Era de succes, frumos, dar odată cu el ar veni și probleme, incertitudinea așteptării, obligațiile. Nu era pregătită pentru asta. Totuși, oricât de mult încerca să fie rece și fermă, nu putea să nu simtă o ciudată nemulțumire când Alexei i-a dat din cap în tăcere, ca și cum ar fi acceptat răspunsul ei, și a plecat. Nu a încercat să o convingă, nu a aruncat priviri dure, pur și simplu a plecat, iar acest lucru a surprins-o pe Maria. Nu înțelegea foarte bine cum să reacționeze. Se simțea neplăcut sau, dimpotrivă, a simțit o ușurare? După câteva zile, când în cafenea era din nou aglomerație la prânz, iar Maria, concentrată pe afacerile ei, se gândea la schimbarea furnizorului de fructe de mare, l-a văzut din nou. A intrat în cafenea, dar de data aceasta totul era diferit. În mâinile lui Alexei era un imens buchet, trandafiri negri cu petale de sidef și rare orhidee albe, împletite cu crenguțe de sparanghel. Buchetul părea mai mult decât un simplu cadou. Era luxos, la fel ca Alexei, care a intrat cu el. Privirea lui era concentrată, dar fără acel aer de autosuficiență care însoțește de obicei oamenii ca el. S-a apropiat de bar, a privit-o pe Maria cu atenție și a spus: avem afaceri neterminate, indiferent de cum ar fi. Ea și-a ridicat privirea și a rămas nemișcată pentru o clipă, neavând deloc așteptări să-l vadă acolo. Gândurile din mintea ei erau neclare, iar mâinile ei s-au oprit pe masă, neștiind ce să facă cu acel buchet. Se aștepta să vină din nou? Nu prea. Alexei, nu am crezut că te vei întoarce, a spus ea încet și reținut, încercând să-și păstreze calmul. Ți-am spus că nu sunt pregătită să mă întâlnesc. El s-a așezat pe scaunul de bar. Privirea lui a devenit mai bâlândă, dar în ea se citea încrederea. Era evident că era obișnuit să obțină ceea ce-și dorea, dar nu voia să apese prea tare. Maria, am înțeles totul. Crede-mă, nu am vrut să te sperii, dar pur și simplu nu-mi dai pace. Cred că probabil ai văzut în mine ceva care te deranjează sau poate că ți-am părut prea îndrăzneț. Dar, te rog, nu sunt obișnuit să mă predau fără luptă. Dacă m-ai respins, nu mi-a plăcut deloc, sincer. Maria s-a întors rușinată, simțind cum fața ei se înroșește. Nu era obișnuită cu astfel de mărturisiri. În mintea ei a trecut gândul, așa se întâmplă. A decis că poate obține totul și că mă va cuceri. Dar în același timp a simțit și o ciudată căldură pe care nu ar fi putut să o explice. Nu era mândrie sau autosuficiență, ci mai degrabă ceva diferit, ceva asemănător cu tandrețea, dar mai insistent. Credeam că astfel de povești nu se mai întâmplă, cel puțin nu cu cineva ca mine, a spus ea încet. Alexei a râs, dar în râsul lui nu era niciun pic de ironie. Dimpotrivă, în vocea lui se auzea sinceritate. Așa. A ridicat sprâncenele cu uimire. Credeți că m-am întors doar pentru a-ți dovedi că nu sunt ca toți ceilalți? Nu, Maria, te înșei. Totul este mult mai serios. M-am despărțit de fosta mea, pentru că am realizat că dacă nu fac asta, nu voi avea nicio șansă cu tine. Și ea nu era așa. Știți, am întâlnit multe fete diferite și, sincer, niciodată nu am crezut că voi aprecia pe cineva ca tine. Nu ești ca toți ceilalți. Ai ceva special, real, și vreau să fac parte din asta. Maria a simțit cum inima ei părea să se oprească pentru o clipă. Vorbea atât de sincer, încât îi era greu să creadă că nu era doar un joc. În ochii lui nu era minciună,
Nu era arogantă. Se uita la ea ca și cum ar fi crezut că ar putea fi cu adevărat ceva valoros unul pentru celălalt. Dar fata nu era pregătită pentru asta. Pur și simplu nu avea timp să-și clarifice sentimentele. Alexei, a început ea, iar vocea ei a tremurat. Ești atât de sigur că ar trebui să ne întâlnim? Maria, nu-ți poți imagina cât am încercat să te uit, dar nu am reușit. Tot ce am făcut îmi amintea de tine. Am fost în relații cu alte femei, dar toate erau degeaba. Ești unică. Ești adevărata mea țintă și vreau să fii lângă mine. Și sper că vei simți același lucru. Sunt sigur că putem fi fericiți împreună. Maria stătea, neștiind ce să răspundă. Avea o alegere, iar asta era ceea ce îi era frică. Se uita la el cu așteptare. În ochii lui nu era nicio naivitate, nici cea mai mică umbră de îndoială. De parcă ar fi crezut sincer că răspunsul ei va fi pozitiv. Și ea, neștiind cum să procedeze, și-a ținut respirația înainte de a răspunde. Nu sunt sigură. Am nevoie de timp. Nu pot să decid atât de repede. Alexei a dat din cap. Ochii lui au devenit mai bâlânzi. Nu a cedat, dar nici nu a insistat. Doar i-a întins buchetul, punându-le pe teșghea lângă ea. Bine, a spus tânărul. Timpul este cel mai bun consilier, dar să știi că te voi aștepta. Cred în noi, Maria, și nu mă voi da bătut. S-a întors, dar înainte de a ieși, s-a uitat din nou la ea. Maria stătea, simțind cum mâinile ei încep să tremure ușor. După câteva zile, când a venit la muncă, el era din nou acolo. Și din nou cu un imens buchet de flori. Dar de data aceasta în mâinile lui era altceva. Documente de la oficiul stării civile, ștampilate, cu data și locul nunții lor viitoare. Maria! Vocea lui era caldă, dar în ea se citea încrederea. Totul este pregătit. Am rezolvat toate problemele. Data căsătoriei este deja stabilită. Tot ce trebuie să faci este să semnezi documentele și ne căsătorim imediat. S-a apropiat încet de el, privirea ei devenind tensionată. Hârtia din fața ei era atât de oficială, atât de serioasă. Maria a simțit cum ceva se strânge în pieptul ei. Toate temerile și îndoielile ei au ieșit la suprafață. Alexei, ești serios? Nu înțelegi că asta, că este prea repede? Nu, Maria, înțeleg că ești îngrijorată, dar nu vreau să mai aștept. Vreau să fiu cu tine. Sunt pregătit pentru orice. Dacă pentru tine este important, ne putem căsători chiar mâine, chiar peste o săptămână. În orice caz, ai nevoie de mine și sunt pregătit să fiu sprijinul tău. Maria l-a privit gânditor. De data aceasta inima ei nu bătea de frică, ci de altceva. Privirea ei s-a oprit asupra mâinilor lui, care strângeau dosarul cu documente. Ar fi putut să-și pună imediat semnătura. Ar fi fost atât de simplu. Credeți că nu înțeleg că pentru voi totul este ușor? Dar pentru mine nu este așa. Nu știu ce va urma, dar nu sunt pregătită să cedez acestei tentații fără luptă. Vocea ei a tremurat, iar pentru o secundă a pierdut controlul. Alexei s-a așezat în genunchi, ignorând privirile surprinse ale oamenilor din cafenea, care au început să observe această scenă ciudată. A făcut-o atât de ușor, de parcă era pregătit să facă orice pentru ea. Maria, nu înțelegi, a spus el, iar vocea lui era profundă și sinceră. Nu vreau nimic și pe nimeni, în afară de tine. Înțeleg că vrei mai mult. Este important pentru tine ca relația să fie curată, să poți avea încredere în mine. Și sunt pregătit să fac tot ce este necesar pentru tine. Ne putem căsători în orice moment. Sunt sigur că vei fi fericită cu mine. Maria a simțit cum inima ei s-a strâns. Nu putea să nu observe cât de sincer o privește. Nu înțelegi, Alexei. Am nevoie cu adevărat de timp. Nu pot să semnez aceste hârtii așa. Nu este doar o formalitate. Maria s-a ridicat din genunchi și s-a așezat lângă ea. Nu trebuie să faci nimic ce nu-ți place. Înțeleg totul. Doar fi cu mine. Te rog, nu o fac pentru mine, ci pentru noi. Sunt pregătit să aștept, dacă este necesar, dar știu sigur că ești totul pentru mine. Tânărul i-a strâns mâna la inima lui, iar pentru o clipă Maria a simțit cum începe să tremure. Acea clipă când două persoane se găsesc, iar lumea din jur se oprește.
Vocea ei a devenit liniștită, aproape un șoaptă. Îți complici totul, Alexei. Nu știu cum să procedez. Viitorul Mire a privit-o, iar în ochii lui nu era nimic altceva decât așteptare. Maria, nu voi grăbi lucrurile. Știu că este important pentru tine. Dacă ai nevoie de timp, voi aștepta. Dar să știu un lucru, nu voi pleca. Sunt pregătit să fiu al tău, iar restul nu contează. Maria încă nu putea să-și ia ochii de la documentele pe care Alexei le ținea în mâini și de la expresia lui sinceră, plină de încredere. În cafenea era o atmosferă ciudată, personalul șoptea între ei, iar fetele chelnerițe urmăreau cu interes scena, schimbându-se cu fraze tăcute. Evident, situația nu putea să treacă neobservată. Uite cum se uită la ea, a șoptit Ecaterina, una dintre chelnerițe. Ce întorsătură! A adăugat Lena cu curiozitate. Chiar se gândește să se căsătorească cu ea. Maria a simțit cum obrazii ei s-au înroșit de rușine. Toată această situație îi se părea atât de absurdă și ciudată, ca o scenă dintr-un film. Nu putea să înțeleagă ce simte, iar Alexei stătea în fața ei, ca o statuie de piatră cu documentele gata, pe care părea că era scrisă soarta ei. Te-ai gândit? Maria! Vocea lui a atras din nou atenția ei. Dacă vrei, ne putem căsători chiar astăzi. Totul va fi așa cum spui tu. Deodată, a simțit privirea proprietarului cafenelei, bătrânul Boris, care tocmai intrase în sală. Stătea în ușă și observa scena. Și în ochii lui era ceva ciudat. Se uita la tot asta ca la o glumă nebunească. Maria! Vocea lui era profundă, dar surprinzător de serioasă. Vino la mine! S-a simțit puțin confuză, dar totuși s-a îndreptat spre bătrân, care, fără să aștepte, a venit și el spre ea. Ce? Ai înnebunit? Ochii lui bătrânești se uitau de la documentele din mâinile lui Alexei la fața ei. Ce? Nu înțelegi că totul este prea repede? Fata aceasta nu este un subiect romantic pentru un film. Este viața reală. Poate fi frumos și bogat, dar nu știi ce este el de fapt. Ești încă tânără. Ai toată viața înainte. Nu o strica. Fata a simțit cum un nod se formează în gât. Pe o parte era munca ei iubită, lumea ei în care se simțea în siguranță, iar pe cealaltă parte era acest bărbat, care îi promitea totul, dar în ochii lui se ascundea o enigmă pe care nu putea să o dezvăluie. Boris Borisovici, a început ea, încercând să se stăpânească. Înțeleg că asta pare ceva ieșit din comun, dar simt că el nu face totul fără motiv. Mă iubește. Și eu. Probabil. Îl iubesc și eu. Proprietarul a suspinat greu și a dat din cap, neascunzându-și dezamăgirea. Ești încă un copil, Maria. Nu știi ce înseamnă viața adevărată. Poate să-ți spună orice, iar apoi să te părăsească, când nu-i vei mai fi interesantă. Poți crede că este dragoste, dar este doar o atracție temporară. Chiar dacă ești deșteaptă, ai nevoie de timp. Nu te grăbi. Am trecut prin multe și vreau să nu repeți greșelile mele. Ochii ei s-au umplut de lacrimi, iar ea abia și-a stăpânit emoțiile. Fata se uita la hârtiile din mâinile lui Alexei și, în ciuda tuturor celor spuse de Boris Borisovici, nu putea să-și ia privirea de la ele. Era momentul în care întreaga ei viață putea să se schimbe. Deodată, Alexei s-a apropiat mai aproape, punându-și mâna pe umărul ei. Maria. Vocea lui era bâlândă, dar plină de hotărâre. Nu trebuie să te grăbești. Înțeleg. Dar dacă nu accepți acum, voi pleca. Nu voi forța, dar să știi. Te iubesc. Nu crede că este o joacă. Ești pentru mine mai mult decât o simplă pasiune. Ești viitorul meu. Nu știu ce să spun. Vocea ei a tremurat, iar ea și-a ridicat privirea pentru a se întâlni cu a lui. Spune da, Maria. A șoptit Alexei. Ochii lui străluceau. În acel moment, a simțit cum toate îndoielile ei dispar. Totul din interiorul ei părea să se alinieze într-o singură imagine. S-a uitat la Boris și la privirea lui serioasă, puțin îngrijorată, apoi a îndreptat privirea spre Alexei, care stătea în fața ei. Bine, a spus ea, aproape necrezându-și cuvintele, sunt de acord. Bătrânul a suspinat greu, dar nu a spus nimic. Știa că nu poate să o oprească, că aceasta era decizia ei. Dar în adâncul sufletului său știa că fata, poate, greșea. Chelnerițele din jur au rămas surprinse, iar Sveta,
stând cu un pahar de apă, aproape că l-a scăpat când a auzit acordul Mariei. Ai auzit? A fost de acord. A întrebat-o în șoaptă pe Marina, privind-o cu gura căscată. Dar Maria nu mai acorda atenție privirilor celor din jur. Alexei a tras-o spre el, îmbrățișând-o. Părea că acum nimic nu îi va despărți. Vom fi fericiți, i-a șoptit el la ureche, iar ea a dat din cap, deși în sufletul ei erau încă multe neclarități. Alexei a propus să facă nunta chiar acolo, în cafenea. Maria nu putea să creadă că totul s-a întâmplat atât de repede. Fiecare detaliu al evenimentului viitor îi se părea magic și incredibil, de parcă s-ar fi aflat în centrul unei povești despre cum visele devin realitate. Întreaga zi a fost plină de evenimente strălucitoare, flori albe, muzică ușoară, șoapte de prieteni și apropiați. În sala în care Alexei făcuse propunerea cu o zi înainte, s-au adunat toți prietenii și cunoscuții. Boris stătea într-un colț, lângă chelner, cu un zâmbet trist, observând tot ce se întâmpla. Nu intervenea, dar era acolo, ca un vechi prieten, martor la multe schimbări. Maria stătea în fața oglinzii, ajustându-și rochia ușoară pe care o alesese pentru acea zi. Albă, cu dantelă delicată, nu era prea voluminoasă, dar avea farmecul ei. Rochia sublinia tinerețea și frumusețea ei, fără a fi prea extravagantă. Machiaj ușor, accent barelai visibile, buze de culoare piersică delicată, părul împletit într-un model invizibil, dar în același timp complex. Mireasa arăta exact așa cum a visat întotdeauna. Dar în ochii ei era nu doar bucurie, ci și o ușoară neliniște, de parcă ceva în această imagine era totuși puțin diferit de cum își imaginase ea acest moment. Ofițerul de stare civilă, pe care Alexei l-a adus direct în cafenea, stătea deja lângă ei. Zâmbind reținut, ținea în mână un dosar cu documente. Când totul a fost pregătit, a început muzica solemnă. Mirele, în costumul său elegant, era puțin nervos, dar părea că tot ceea ce era el era absorbit de acest moment. Stătea în mijlocul sălii, ochii lui străluceau. Când a văzut-o pe Maria în ușă, nu a putut să-și ascundă admirația. Ești uimitoare, a spus el cu sinceritate deplină, și nu știam că poți iubi pe cineva atât de mult. Fata nu putea să-și ia ochii de la el. În ochii lui părea să fie atât de multă încredere și dragoste, încât a simțit cum inima îi tremură în interior. Aici era fericirea ei. Aici, în acest moment, cu acest bărbat. Ceremonia a trecut repede. Alexei stătea în fața ei, ținându-i mâna, iar vocile lor se îmbinau într-o melodie unică. El zâmbea, iar ea era puțin nervoasă, dar simțea cum inima ei se liniștește. Când au schimbat verighetele, Mirele a rostit jurământul de fidelitate și a sărutat-o pe mireasă. Totul era așa cum în vise. După ceremonie, când au ieșit afară și totul din jur s-a umplut de bucurie și veselie, Alexei a luat-o pe Maria de mână, tragând-o ușor spre mașină. În acel moment părea că toată viața era înainte, plină de fericire și promisiuni. S-a întors instinctiv să privească cafeneaua în care totul a început, iar apoi nu a observat cum a ajuns în mașină alături de soțul ei. Totul va fi minunat, a spus el, sărutând-o ușor pe frunte. Îți promit, Maria, că fiecare zi de acum înainte va fi ca o sărbătoare pentru tine. Mașina i-a dus într-un hotel luxos. Alexei a ales cu grijă locul pentru prima lor noapte de nuntă. Totul era gândit până la cele mai mici detalii. Lumina orbitoare a candelabrelor, interiorul confortabil, țesăturile calde, aroma plăcută. Când au intrat în cameră, Maria a simțit imediat cum inima îi bate mai repede. S-a apropiat de ea, i-a luat mâna și a spus: nu-ți poți imagina cât am așteptat acest moment, cât am visat la tine, la noi. Maria a rămas nemișcată, iar inima ei a început să bată și mai repede. Era acel moment când toate cuvintele își pierdeau sensul. El a îmbrățișat-o, iar ea a simțit cum lumea ei se schimbă. Degetele tânărului alunecau pe pielea soției, ca într-un dans. Alexei era grijuliu și atent. Nu se grăbea. Totul era calm și delicat, iar ea se simțea mai protejată ca niciodată. Când au ajuns în pat, Maria a simțit pentru prima dată întreaga plenitudine a ceea ce se întâmpla cu ea. Nu era doar o atracție fizică. Era o adevărată uniune, atât de puternică, încât părea că înghite totul din jur. Ești a mea, șoptea el, sărutând-o pe gât, te voi iubi mereu. Maria s-a trezit din lumina dimineții, care se strecurase ușor prin perdelele groase. A deschis încet ochii și,
Încă simțind cum îi bate inima de fericire, s-a întors pe o parte. Soțul ei nu mai era lângă ea. Doar un bilețel pe perna, pliat cu grijă mai multe rânduri, i-a atras atenția. A întins mâna, atinând ușor hârtia, și, desfăcând-o, a citit un mesaj scurt. Iubita mea, ia un taxi și vino direct la cafenea. Am plecat în afaceri urgente și voi fi acolo la 2. Maria a zâmbit citind ultimele cuvinte. S-a ridicat din pat și, văzându-se în oglindă, a simțit un val de emoție. Noua ei lume, noua ei viață în sfârșit începeau. Când a ajuns la cafenea, inima ei bătea mai tare, dar a alungat rapid emoția. Alexei nu era acolo. Maria a aruncat o privire din nou la bilețel, dar ochii ei nu puteau găsi nimic nou acolo. Ei bine, să așteptăm. Poate că întârzie din cauza muncii. Încerca să se pregătească, simțind cum bătăile inimii devin din ce în ce mai puternice. După o oră și jumătate, Alexei tot nu apărea. Chelnerițele începuseră deja să șoptească, iar Boris se uita cu o privire încruntată la fată din spatele sprâncenelor căzute. Maria a decis să-l sune pe soț. Numărul lui Alexei nu răspundea la apeluri sau mesaje. Deodată, parcă din senin, o mașină cunoscută a parcat în fața cafenelei. Fata l-a văzut pe soțul ei, Alexei, ieșind din mașină, dar nu era singur. După el au ieșit și alți câțiva oameni. Se vorbeau și râdeau vesel. Alexei, unde ai fost? De ce nu mi-ai răspuns? Vocea Mariei tremura puțin, de parcă vorbea nu cu soțul ei, ci cu un străin. Tânărul a râs doar în răspuns, clătinându-se ușor din cauza băuturii, și-a ridicat mâna pentru a-i face cu ochiul, de parcă tot ce se întâmpla nu avea o importanță specială. Se uita la ea ca la o ființă amuzantă, care juca un rol într-o piesă de teatru nu foarte importantă. Și iată, stând în fața ei, înconjurat de prietenii săi, Alexei a spus ceea ce a lăsat-o pe Maria fără cuvinte. Nu înțelegi că a fost doar o farsă. Tot ce s-a întâmplat a fost doar un spectacol, și nunta, și ofițerul de stare civilă cu documentele. Te-ai îndrăgostit de mine, iar eu te-am mințit. Pur și simplu am pariat cu prietenii că te voi aduce în pat. Ai fost doar o miză, o glumă. Ascultă, dar nu crezi că m-am gândit serios să mă căsătoresc cu tine? Maria a simțit cum inima ei s-a strâns brusc, iar picioarele ei s-au făcut gelatinoase. Nu putea să creadă ce a auzit. Tot ce era sacru pentru ea s-a dovedit a fi o minciună. Te bați joc de mine. În vocea fetei se auzea un amestec incontrolabil de durere și disperare. Totul a fost pentru a câștiga o pariu cu prietenii tăi? Tot ce am trăit ieri a fost doar un joc. Totul a fost doar o minciună. Alexei nu a putut să-și stăpânească râsul. Nu a încercat nici măcar să explice sau să-și justifice acțiunile. Dimpotrivă, râdea din ce în ce mai tare, iar prietenii lui au început să se alăture râsului. Era un râs care părea nepotrivit într-o astfel de situație. Dar nu credeai că m-am îndrăgostit de tine, nu. Ești doar o fată care nu atrage bărbați adevărați. A spus-o într-un ton atât de disprețuitor încât Maria a fost pe punctul de a plânge. Pariul era cât de repede te voi convinge, dar uite că am reușit. Vezi cât de repede am reușit. Corpul ei tremura de aceste cuvinte, iar mintea ei se învârtea. Iar Alexei, continuând să râdă nebunește, a făcut cu ochiul prietenilor. Aceștia au început să-l aplaude pe umăr, admirând victoria lui. Totul era atât de fals, încât Maria abia putea să creadă că se întâmplă cu ea. Nu se aștepta ca totul să se termine așa. Credeai că totul era serios? Pentru mine erai doar o miză, o jucărie frumoasă pentru o perioadă scurtă. Ei bine, acum e totul, la revedere. Fata stătea ca înfiptă. Picioarele ei s-au îndoit, iar ea a fost pe punctul de a cădea. Era prea mult, prea dureros, prea umilitor. Fiecare cuvânt, fiecare gest al acestor oameni în direcția ei era ca un picior în stomac. În sufletul ei totul s-a răsturnat. De ce nu mi-ai spus adevărul? De ce ai făcut asta? De ce ai acționat așa cu mine? Știai cât de mult m-am îndrăgostit de tine. De ce ai făcut asta? De ce? Răspunsul era simplu. Alexei a râs din nou, iar prietenii lui au continuat să râdă. Altfel nu te-aș fi adus în pat. Ești prea demodată, draga mea, a spus el cu un zâmbet, de parcă ar fi fost evident. Totul a fost doar un experiment. Nu știa ce să răspundă. Cuvintele au dispărut,
iar tot ce-i mai rămânea era să-i privească, pierzând din ce în ce mai mult credința în oameni și în ea însăși. Lumea ei s-a distrus în câteva secunde, iar râsul lui s-a auzit ca un ecou în urechile ei. Dar de ce nu ne bucurăm? A întrebat unul dintre prietenii lui Alexei, aruncându-i o privire disprețuitoare Mariei. Nu vezi cât de vesel suntem? A fost doar o glumă. Hai să mergi cu mine, te voi distra. Ea s-a întors cu spatele la ei și a intrat în cafenea, privind în jos, ca și cum ar încerca să găsească în sine puterea de a nu se da bătută. În acel moment, în ușă a apărut Boris Borisovici. În mâinile bătrânului era o pușcă grea. A ridicat-o și a îndreptat-o spre Alexei și prietenii lui. Mizerabilule, a murmurat bătrânul printre dinți. Ai încă o șansă să te scuzi în fața acestei fete. Totuși, nu cred că meriți asta, dar ești obligat să o faci. Altfel, nu te voi ierta. Alexei a ridicat sprâncenele și a râs. Ce, bătrâne, ai înnebunit? Ce scuze? Ești plictisit? Noi, cu prietenii, ne distrăm aici, iar tu stai cu pușca asta învechită. Crezi că ne e frică? E amuzant. Boris Borisovici, neputând să se abțină, a tras un foc. Glonțul a atins piciorul lui Alexei, dar băiatul a sărit brusc și s-a retras. Fața lui s-a făcut palidă, iar ochii s-au umplut de furie. Ce, bătrânule pervers? A strigat el, apucându-se de coapsa dreaptă. Ai înnebunit, prostule. Vrei să mă omori? A sărit înapoi, sufocându-se de durere și furie, iar prietenii lui au rămas încremeniți, neștiind ce să facă. Alexei continua să strige. Vei plăti pentru asta, bătrâne. Nu crede că totul îți va scăpa. Vei răspunde pentru tot. Ce idiot ești! Voi găsi o modalitate să-ți dau înapoi de 10 ori mai mult. Vei plăti pentru tot ce ai făcut. Cu aceste cuvinte, s-a întors spre prietenii săi, iar ei s-au urcat repede în mașină și au plecat cu strigăte puternice. Proprietarul cafenelei nu se mișca, ținându-se strâns de pușcă. Nu era un ucigaș, dar era gata să o apere pe Maria, protejând-o cât putea, deși înțelegea că acum consecințele acțiunii sale puteau fi cele mai imprevizibile. Maria, stând în ușa cafenelei, nu putea să-și stăpânească lacrimile. A înțeles că lumea ei nu va mai fi niciodată la fel. Alexei a plecat, lăsând în urmă doar gol și înșelăciune. Dar în acel moment, pentru ea, era important altceva. Omul care o protejase, care, în ciuda severității sale, a fost mereu alături, în ochii lui nu era ironie, ci doar amărăciune pentru ce s-a întâmplat și tristețe pentru credința și onoarea ei pierdute. S-a apropiat de ea, a luat-o de mână și, fără să o privească în ochi, a șoptit. Nu te îngrijora, fetiță. Timpul va așeza totul la locul lui. Mulțumesc. Vocea ei era abia auzită. Mulțumesc că m-ai apărat. Nu știu ce aș fi făcut fără tine. Bătrânul nu a răspuns nimic, doar i-a pus mâna pe umăr, ca și cum ar fi vrut să-i reamintească că nu este singură. În astfel de momente, cuvintele erau de prisos. El stătea pur și simplu lângă ea, făcând-o să simtă că nu este pierdută. Trebuie să plecați, a spus ea, înghițind lacrimile. El ar putea veni aici din nou. Ei ar putea reveni, și atunci va fi și mai rău. Nu vreau să pățiți nimic din cauza mea. Bătrânul a suspinat, apoi a privit-o. Înțelegea că cuvintele nu îi vor aduce înapoi ceea ce a pierdut. Nu plec nicăieri, a spus el, iar în vocea lui nu era intare. Nu am unde să fug și nu voi pleca nicăieri. Maria și-a strâns buzele, încercând să-și stăpânească sentimentele. Nu mai pot așa, a spus ea, în cele din urmă, ridicând privirea și întâlnindu-se cu privirea bătrânului. Nu pot fi doar o țintă pentru ironia lor. Trebuie să fac ceva, să depășesc totul. Bătrânul și-a strâns ușor ochii, dar din nou nu a spus nimic. A înțeles că cuvintele în astfel de situații nu ajută. Trebuia doar să o susțină. Alexei a răspuns la telefon la al 4-lea apel. Vocea lui era ușoară, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Salut! Ce vrei? Vrei să vorbim din nou despre toate astea? La cafenea, în o oră, a răspuns ea, încercând să nu tremure. E important. În curând, el a parcat mașina în fața cafenelei, era într-o stare de spirit excelentă, în ciuda faptului că cu o zi înainte fusese ușor rănit la picior. Aproape o zgârietură. De fapt, totuși el considera că a câștigat.
Dificultățile cu care s-a confruntat, în opinia lui, erau doar obstacole minore pe calea victoriei sale, un joc vesel în care el era eroul. Se aștepta ca Maria să plângă din nou, să încerce să-i stârnească milă, iar atunci, ca întotdeauna, el va câștiga, iar poate chiar o va lua pe fată din nou. Tot ce îi mai rămânea era să o convingă că o iubește cu adevărat și că se va întoarce, acceptând în tăcere ceea ce s-a întâmplat. Maria, știi că am făcut totul pentru distracție, a spus el cu ironie, neputând să renunțe la tonul său obișnuit. Amintește-ți, tu ai fost cea care s-a îndrăgostit de mine. Totul a fost o mare glumă. Tu ai ales această cale. Dar eu propun să continuăm jocul. Tu rămâi în continuare soția mea, iar eu voi fi din când în când soțul tău. În loc să-i răspundă, Maria a scos din geantă o hârtie pliată cu grijă și a pus-o pe masă. Apoi, cu o tărie pe care nimeni nu s-ar fi așteptat să o aibă, a desfăcut cererea și i-a arătat-o. Alexei, care era obișnuit să fie cu un pas înainte, a înghețat brusc. Ce este asta? Vocea lui a devenit complet diferită, mai tensionată. Maria nu se grăbea să răspundă. În ochii ei se învârteau diferite emoții, dar pe fața ei nu erau lacrimi sau neliniște. Era doar calm, calmul unei femei care nu mai era o jucărie în mâinile altora. Aceasta este o plângere la poliție, Alexei. Maria a ridicat privirea. Fraudă și viol. Nu te așteptai la asta, nu-i așa? Fața lui s-a schimbat într-o fracțiune de secundă. Nu era doar confuzie, ci și frică. A înghețat, iar ochii lui se uitau pe hârtie, încercând să găsească ceva care să-l justifice. Nu putea schimba faptul că Maria, această fetiță din orfelinat, a găsit o modalitate de a-l face vulnerabil. Tu. Cuvintele lui nu se adunau în fraze normale. Încerca să-și suprime panică, dar aceasta nu mai era doar o reacție la veștile primite. Nu înțelegi cu cine te-ai asociat, Alexei. Nu este o glumă. Este o greșeală. Nu înțelegi. Alexei a început din nou să-și adopte tonul amuzant, dar de data aceasta suna jalnic. Nu înțelegi. A fost un joc. Așa a fost mai ușor. Am vrut doar să te am. Maria, știi cât de mult te iubesc. Nu-i așa. Dar cuvintele lui au sunat goale. Înțelegea că tot ce a fost între ei nu mai are importanță. Maria stătea în fața lui ca un zid. Ai fi putut să nu înced acest joc. Ai fi putut să nu mă consideri nimic, a spus ea cu o voce absolut rece. Ești singurul vinovat. M-ai jucat? Ei bine, acum primești consecințele. Alexei s-a uitat la ea, iar apoi privirea lui a alunecat încet spre prietenii săi, care stăteau în mașină și acum erau tăcuți ca șoarecii. Era ciudat. Ei, cei care l-au susținut mereu și au râs împreună cu el, acum se uitau la el ca la un eșec. Maria s-a uitat la ei, la toți, și a spus, nu mă joc cu voi, și nu este o glumă. De la tine 10 milioane de ruble, și atunci mă voi gândi să-mi retrag plângerea. Alexei simțea cum totul începe să-i scape de sub control. Când a început jocul cu Maria, era sigur că va scăpa ușor. Avocatul său, un bărbat de vârstă mijlocie, cu sprâncenele ridicate și o expresie serioasă, a clarificat situația. Dacă te aștepți să te răscumperi, leș va costa mult mai mult decât crezi, a spus el, fără a-și ascunde nemulțumirea. Soția ta a depus plângere nu doar pentru fraudă, ci și pentru viol. Dacă ancheta îți va dovedi vinovăția în instanță, poți ajunge la închisoare pentru mult timp. Dar nu este așa, totul este o minciună, a replicat Alexei, dar vocea lui nu mai suna atât de sigur ca înainte. Da, înțeleg, poți considera că este o neînțelegere, dar conform legii, totul este diferit. Ai semnat un contract de căsătorie fictiv, ai folosit documente în mod fraudulos și, de fapt, ai determinat-o să se apropie de tine, a continuat avocatul, răsfoind documentele. Nu este sigur că vei putea să te răscumperi. Naiba! Și ce ar trebui să fac acum? A întrebat Alexei, simțind cum o greutate îi apasă stomacul. Această discuție nu prezicea nimic bun. Avocatul a lăsat documentele deoparte și, aplecându-se, a răspuns cu un ton mai bâlând. Ai două opțiuni. Fie accepți condițiile pe care le-ai impus și plătești, fie riști să pleci departe și pentru mult timp. Alexei a simțit cum pământul îi fuge de sub picioare. Nu se aștepta ca Maria să fie atât de puternică. Desigur, se aștepta ca ea să cedeze,
la fel ca toți ceilalți care au căzut în plasa lui. Dar ea s-a dovedit a fi diferită. Deci, acum trebuie să-i cer scuze și să-i plătesc această sumă? A murmurat Alexei, neputând să creadă că a ajuns la o astfel de concluzie. Avocatul a dat din cap în tăcere. Au trecut 3 săptămâni. Alexei, stând în mașina sa luxoasă, a revenit la cafenea, acolo unde totul a început. De data aceasta nu mai era atât de sigur de sine. Acum părea mai mult un bărbat confuz, care înțelegea că a căzut într-o capcană, iar ieșirile păreau că nu mai există. Când tânărul s-a apropiat de masa la care stătea Maria, privirea ei era rece. Alexei, luând o respirație adâncă, s-a așezat în fața ei. Simțea cum mâna îi tremură ușor, dar totuși a spus: "Am venit să îndeplinesc tot ce mi-ai cerut. Am bani. Sunt gata să plătesc cât vrei. Doar, te rog, nu continua asta. Îmi cer scuze. Îmi pare rău. Tot ce vrei va fi făcut." Maria nu i-a răspuns imediat. A ridicat privirea, uitându-se la el. Rece, ca la un străin. A observat că fața ei devenise mult mai hotărâtă, iar în ochi apărea o nuanță de victorie, de parcă tocmai câștigase o bătălie. "Ești cu adevărat gata să plătești?" a întrebat ea, ridicând ușor sprâncenele. "Să dai 10 milioane și să te scuzi public?" Alexei a dat din cap, iar Maria și-a strâns pumnii, neascunzându-și hotărârea. "Nu înțelegi," a spus ea, iar vocea ei a sunat diferit, nu ca înainte, ci cu încredere și răceală. "Scuzele tale nu sunt atât de importante cum crezi. Poate nu înțelegi, dar îți voi explica că acum pentru mine este mult mai important decât banii. Dacă vrei să mă lași în pace, pe lângă bani, trebuie să mergi mai departe. Trebuie să ne căsătorim cu adevărat." "Ce? Ai înnebunit?" a întrebat el, necrezându-și urechilor. "E o glumă? Tu vrei cu adevărat să mă căsătoresc cu tine? Ce naiba?" Maria? Ea a ridicat ochii și s-a uitat la el. Privirea ei era absolut serioasă, fără o umbră de intare. "Nu, Alexei, nu e o glumă," a răspuns ea calm. Și în vocea ei se simțea o hotărâre atât de puternică, încât băiatul a tăcut involuntar. "Nu înțelegi ce s-a întâmplat. Crezi că m-am răzgândit așa, fără motiv? Nu înțelegi că nu este vorba despre banii tăi și despre rușinea mea. Este despre viitorul copilului nostru." Era literalmente șocat, încercând să găsească cuvinte pentru a protesta, dar nu putea spune nimic. Ești însărcinată? Și vrei să mă căsătoresc cu tine?" Vocea lui tremura de indignare și părea că nu putea crede că această situație a devenit realitate. Maria a tăcut câteva secunde, apoi fața ei s-a întunecat. "Fie te căsătorești cu mine și vei fi oficial tatăl copilului nostru, fie ajungi la închisoare." Alexei a simțit cum întreaga lui sistem nervos se prăbușește. Nu-i venea să creadă că viața lui s-a schimbat atât de mult încât acum ea îi dictează astfel de condiții? El credea că are control asupra situației, că poate ieși ușor din asta, dar acum totul părea întors pe dos și se simțea complet neputincios. "Nu pot să-mi ceri așa ceva," a spus el, încercând să scoată din el o fărâmă de încredere. "Nu vreau asta. Nu pot să mă obligi să mă căsătoresc cu tine. Nu pot să mă obligi să fac ceea ce nu vreau." Maria s-a uitat la el cu o severitate rece, iar fața ei a rămas complet impasibilă. "Nu am altă opțiune, Alexei. Ai doar 2 variante. Fie te căsătorești cu mine, fie viața ta va arăta complet diferit. Crezi că vei ieși din asta ca un câștigător? Crezi că poți pur și simplu să pleci, fără a suporta consecințele? M-ai pus într-un colț și nu am de ales, nu-i așa?" a spus el cu un șoaptă sinistră, dar acum în vocea lui nu mai era acea încredere. "Tu ai făcut alegerea ta, Alexei, când te-ai asociat cu mine. Acum amândoi vom suporta consecințele." "Bine," a spus el, hotărând să înceteze să se opună. "Sunt de acord. Mă voi căsători cu tine. Dar promiți-mi că după nașterea copilului ne vom despărți?" "Promit," a răspuns ea. "Dar doar dacă te vei comporta ca un soț adevărat. Și nu este doar o formalitate. Voi observa cum te vei schimba." Retragerea plângerii de la poliție s-a dovedit a fi una dintre cele mai dificile lucruri din viața Mariei. Inspectorul Andrei s-a dovedit a fi prea corect. El nu voia să creadă în povestea unei împăcări fericite a tinerilor.
Boris Borisovici a fost nevoit să-și folosească relațiile din instituții pentru a rezolva această problemă. În cele din urmă, toate acuzațiile împotriva lui Alexei au fost retrase. Nunta, organizată la insistența Mariei, a avut loc de parcă însă și soarta nu putea crede în ceea ce se întâmpla. Întregul proces părea mecanic, gri, lipsit de bucurie. Oaspeții, stând la mese, păreau fantome vii, de parcă și ei deveniseră participanți la un ritual străin pe care nu-l puteau și nu voiau să înțeleagă. Alexei, lângă Maria, zâmbea cu o față întinsă, dar fiecare privire, fiecare mișcare trăda lupta lui interioară. Din partea lui, era un pas în abis, un pas în neant, și nu pentru că nu o iubea, ci pur și simplu tot ce se întâmpla era prea incredibil pentru a fi perceput ca realitate. Maria stătea lângă el. Ochii ei erau reci, de parcă acceptase de mult tot ce îi se întâmpla. Pentru ea, era doar un pas către scopul ei, de a naște un copil într-o familie, nu în singurătate. Au trecut câteva luni, burtica ei devenise deja mai vizibilă și, în ciuda momentelor dificile și complicate din viață, totuși simțea în sine ecourile unei fericiri viitoare. După un timp, când s-a născut fiul ei, Maria a simțit o furtună de emoții care îi umpleau inima. Toate acele trăiri și temeri pe care le-a experimentat în ultimele luni păreau să se dizolve în acest mic omuleț. Când l-a luat prima dată în brațe, a înțeles că tot ce a trăit nu a fost în zadar. Un băiat puternic, a spus una dintre asistente, când Maria l-a luat în brațe. Mama, probabil, l-a așteptat foarte mult. Maria își stăpânea cu greu lacrimile. Totul era atât de emoționant. Viața ei, care părea gri și lipsită de bucurie, a devenit brusc mai strălucitoare, mai plină de sens. Acest copil a devenit speranța ei, viitorul ei. Micuțul Artiom a devenit un fel de legătură între fată și proprietarul cafenelei, Boris. El a devenit sprijinul ei, speranța ei. În ciuda comportamentului său aspru și puțin sever, bătrânul era fericit pentru fetița lui, așa cum o numea, și chiar se mândrea cu modul în care a făcut față acestei încercări. Ei bine, Maria, te felicit, a spus el, când a văzut pentru prima dată bebelușul. Semeni cu tine, dar cu așa. Maria a zâmbit, fiind plăcut surprinsă să audă cuvintele de aprobat din partea acestui om aspru, care nu știa cum să-și arate emoțiile, dar în ochii lui, când se uita la copil, se citea mândrie și bâlâândețe. Mulțumesc, Boris Borisovici, a spus ea încet, simțind cum ceva se încălzește în pieptul ei. Nu pot să exprim cât de importantă este pentru mine susținerea dumneavoastră. Într-o noapte rece și întunecată, Maria a fost trezită de un apel neașteptat. Inima ei a început să bată rapid. Pe ecranul telefonului a apărut un număr necunoscut, iar ea a ridicat telefonul la ureche cu o ușoară teamă. Alo! Vocea ei era tensionată. Bună ziua! Este spitalul Pirogova. Vă sunăm în legătură cu soțul dumneavoastră. A avut un accident. Starea este gravă. Este nevoie de prezența dumneavoastră. Nu suntem siguri că va mai rezista mult. Vă rugăm să veniți cât mai repede. Maria a simțit cum sângele îi îngheață. Alexei, soțul ei fictiv, și deși nu a fost alături în ultimele zile, părea că a dispărut din viața ei, lăsând-o cu copilul. Dar acest apel a trezit în ea ceva cald și dureros de necunoscut. Nu se gândea la el ca la bărbatul pe care îl iubea, dar tot ce s-a întâmplat între ei a lăsat o amprentă în inima ei. Fără să stea pe gânduri, a apucat geanta de damă și a ieșit în noapte. În mașină, anxietatea ei creștea cu fiecare minut, ca și cum ceva inevitabil se apropia de ei, de ea și de fiul ei. Fiecare secundă care trecea în orașul întunecat nu făcea decât să-i amplifice neliniștea interioară. Când a ajuns la spital, a fost întâmpinată de o femeie în halat alb cu o expresie obosită pe față. I-a arătat spre coridorul unde era camera lui și a condus-o pe Maria până s-a oprit în fața ușii. Doctorița s-a uitat la ea și a spus încet: el este în stare critică. Foarte greu de spus. Am făcut tot ce am putut. Șansele lui sunt minime. A cerut să te cheme. A cerut foarte mult. Maria a intrat în cameră în tăcere. Alexei zăcea în patul de spital, înconjurat de aparate și tuburi. Fața lui era distorsionată de durere și de răni. Era foarte palid, iar singurele mișcări ale pieptului său arătau că mai era în viață, că respiră. Maria s-a oprit lângă patul lui, neștiind ce să facă, cum să reacționeze. Ai venit?" a șoptit el,
abia auzindu-se. Dar Maria a auzit. Îmi pare rău. Am fost idiot. Nu am vrut să-ți fac rău. Te iubesc. Maria. Ea a înghețat, neștiind ce să-i răspundă. În urechi îi răsuna vocea lui, cuvintele lui. Totul părea atât de absurd. După tot ce a fost între ei, după ce a făcut cu ea, brusc spune astfel de cuvinte. Dar inima ei nu putea să nu răspundă la această sinceritate, la despărțirea lui. Vrei cu adevărat să te iert? A întrebat ea, iar vocea ei a tremurat. El și-a îndoit buzele într-un zâmbet slab, care mai mult semăna cu o grimasă, dar ochii lui erau plini de regret și de o profundă melancolie. Nu mai putea ascunde ceea ce simțea și ceea ce el însuși pierduse cândva. Am fost un prost. Am înțeles asta când a fost deja prea târziu. Am crezut că pot controla totul. Dar totul a ieșit complet diferit de cum am planificat. Ești cea mai bună femeie, Maria, și tu meriți mult mai mult decât mine. Și eu vreau foarte mult să-mi văd fiul. Lacrimile au inundat ochii Mariei. Totul era atât de absurd, atât de dureros, nu se putea opri. Ai spus că vrei să-ți vezi fiul? A spus ea printre lacrimi. Vrei cu adevărat să-l vezi? El a dat din cap, abia vizibil. Maria și-a șters lacrimile, a sunat la Boris Borisovici, cerându-i să aducă Artiom la spital. Nu putea să-i lase cererea fără răspuns. Cererea lui era mai puternică decât durerea ei. Când bebelușul a fost adus, mama l-a apropiat cu grijă de pat, iar el, parcă simțind această legătură magică, a zâmbit ușor când privirea lui s-a întâlnit cu ochii tatălui său pe moarte. Bărbatul care zăcea în pat abia putea să-și țină ochii deschiși. A simțit cum inima lui s-a strâns, iar pe obrașii lui au apărut primele lacrimi. Fiul meu, a șoptit el, adunându-și cu greu forțele. Fiul nostru. El va fi o amintire vie despre noi amândoi. Când Maria și Artiom au primit partea lor de moștenire, fata nu știa de unde să înceapă, dar avea tărie și capacitatea de a lua decizii. A decis să înceapă cu pași mici, deschizând câteva cafenele suplimentare. Stătea în bucătărie, învățând bucătarii, verificând fiecare fel de mâncare, vorbind cu clienții, căutând rețete noi. Treptat, pas cu pas, afacerile ei deveneau din ce în ce mai populare. Și în curând, rețeaua s-a extins în mai multe orașe, iar apoi în toată țara. A început să dezvolte franciza, să deschidă noi locații, să extindă meniul, să creeze branduri. În echipa ei veneau oameni de afaceri profesioniști, specialiști în marketing, dar Maria a rămas întotdeauna în centrul tuturor, ca un motor viu al acestei mașini. Boris Borisovici, între timp, s-a îmbătrânit complet și stătea tot mai des în pat, fără a se mai ridica. Odată, când a venit să-l viziteze, el zăcea în pat, înconjurat de lumina bâlâând a serii. Maria stătea lângă pat, neștiind ce să spună, dar simțind că se pierde ceva important. Promite-mi că vei fi fericită, a spus el brusc, privindu-i ochii. Nu-ți cer să găsești bărbatul ideal, nu-ți cer să te îndrăgostești din nou de cineva care te-a rănit. Doar să știi că trebuie să fii fericită. Meriți asta, Maria. Ai trecut prin iad și acum ai tot ce-ți trebuie pentru a fi fericită. Maria i-a zâmbit printre lacrimi. Ar fi putut să-i răspundă da, să spună că va fi fericită, dar nu putea, pentru că ar fi fost o minciună. În sufletul ei erau atât de multe colțuri întunecate, încât nu credea în posibilitatea fericirii cu adevărat. Voi fi, a spus ea totuși, ridicând umerii. Voi face tot ce pot pentru a fi fericită, dar nu știu ce trebuie să fac pentru asta. El a făcut o pauză. Apoi, abia mișcându-și buzele, a spus, vei găsi asta, Maria, vei găsi, doar nu te închide de lume. Și cu aceste ultime cuvinte liniștite, a tăcut, înclinându-și capul, ca și cum ar fi oferit ultimul său dar. Maria a simțit o povară grea, dureroasă, dar aceasta era promisiunea ei, o promisiune pentru el și pentru ea însăși.